Crescut în ceapă ceva buruiană. O să pun și eu, după ce cosim iarba, o să pun pe aici iarbă cosită, ca să nu mai crească buruiană și să țină umed. Iar acum trebuie să smulgem buruienile astea de aici. Și când e mai bine pentru smuls buruieni decât după ploaie. Se desfac așa de frumos. Avem ceva de migălit. Ia uitați. Ce bine era dacă făceam totul pe repede înainte, așa cum edităm aceste videoclipuri. Dar nu mă plâng, căci nu am pogoane întregi de muncă. Îmi face chiar plăcere să migălesc câte ceva prin grădină, puțin cât să nu te ostenești prea tare. Eu mă uitam înainte cu mare drag la videoclipuri de genul ăsta, mă uit în continuare, mi se pare terapeutic să văd cum se face curat așa în urmă, cum rămâne pământul așa curat în urma strângerii buruienilor. Iar atunci când sunt în grădină, la aer curat, la soare, este terapie pură, vă zic. Vă place să grădinăriți?